Salutare, salutare! 74% dintre voi care vă uitați frecvent la videourile noastre nu vă abonați. Așa că trebuie să vă spun, dacă v-au plăcut vreodată videoclipurile noastre cu invitați, fără invitați și alte tipuri de materiale, vă rog să-mi faceți un serviciu și să apăsați pe butonul de subscribe. Este aici undeva în imagine. De ce vă cer asta? Pentru că ajută foarte mult acest canal, mai mult decât vă puteți imagina, și cu cât canalul devine mai mare, cu atât invitații pe care îi aducem aici la podcast și cu atât materiale pe care le putem trata vor deveni din ce în ce și mai interesante. Azi facem un Q&A pe acest an pentru că, din ce mi-aduc aminte, nu am reușit să facem încă un video de întrebări și răspunsuri la comentariile voastre, așa că am selectat împreună cu colegii mei undeva la 20 de comentarii la care o să dau răspuns. O să fie un videoclip de Q&A un pic mai lung decât sunteți obișnuiți, dar eu zic că valoros, așa că stați până la capăt și nu uitați, apăsați pe butonul de abonare. Încep cu un comentariu la podcastul cu Despina Ponomarenko de la Bucharest Real Estate Club. Podcastul s-a numit Unde se va construi masiv în București. E un comentariu mai mare al lui Gabriel, o să selectez doar pe ultima parte, spune așa: banii disponibili la nivel de gospodării în România descresc. Asta înseamnă mai puțin potențial clienți, deci cerere de imobile în scădere. Aspect care are un impact direct în formarea prețului de tranzacționare. Perioada de creștere accelerată a prețului pe piața imobiliară a apus. Nici măcar pe platoul intermediar de preț nu se mai află piață, deja s-a intrat pe panta descrescătoare a prețurilor. Așadar, wake up or stop bullshitting. Gabriel. Bun, eu nu sunt un profet nici al creșterilor, nici al scăderilor. Ce pot să spun este următorul, că l-am spus și în multe conferințe în care am fost invitat ca speaker. Nu ai nevoie de 20 de milioane de oameni care să-ți cumpere imobiliare ca să ai o piață solidă. Ai nevoie de câteva zeci de mii pe an. Acești câteva zeci de mii sau aceste câteva zeci de mii există în România și câștigă bine în continuare, chiar și după, să spunem, perioada aceasta care a fost un pic mai tulbure în economie. O să mai revin pe subiectul ăsta, dar pot să spun pe scurt, dacă te uiți la ciclul imobiliar pe care l-am tot promovat în acești ani, o să vezi că suntem într-un scenariu tipic de mijloc de ciclu imobiliar, în care există fie varianta de platou, piața practic începe să stagneze, fie varianta de scădere sau de corecție ușoară. Dar la capătul acestei perioade, pentru că banii există din plin, în momentul în care încrederea în economie crește din nou, piața imobiliară începe să crească accelerat. Așa că este un moment excelent să investești, nu este deloc bullshit, nu e nevoie să mă crezi pe mine, studiază și tu și ia-ți deciziile în consecință, dar fii răspunzător pentru ele. Tot la acest podcast cu Despina Ponomarenko, Alina ne întreabă despre zona Paladii, ce perspective am în opinia mea pe acest subiect. Zona Paladii este o zonă excelentă pentru investiții, este probabil a doua mare zonă comercială după Băneasa, este în devenire, inclusiv aspectul ei cu cele două poduri care s-au construit recent, cu ieșirea către autostrada Soarelui, cu în viitor și clădiri de birouri care se pregătesc, va aduce un aspect, să zicem, mai cam pe la începutul zonei Băneasa. E clar că nefiind zona de nord și nefiind avantajul Parcului Herăstrău, aeroportului Otopeni și așa mai departe, nu va avea aceeași traiectorie rapidă de creștere, dar uite-te un pic pe dezvoltările de infrastructură, tot timpul spun lucrul ăsta. Zona Paladii se află în imediata apropiere a viitoarei autostrăzi de centură, deja o bucată din ea a fost pusă în funcțiune, A0, care va apropia practic zona Paladii de aeroportul Otopeni la nivel de 15 minute, adică cam când faci acum din Băneasa până la aeroport, dacă nu e trafic. Așa că uite-te bine pe termen lung. Pe termen scurt, adevăr, creșterile sunt mai încete. Există acest context cumva că e totuși sectorul 3 e ușor în cartier,
da? Dar potențialul este absolut imens, nu crede mult în această zonă și poți să te uiți pe portofoliul nostru, portofoliul de concept, nu avem niciun proiect în zona Paladii, ca să zici că sunt biased. Mă uit atent pe ce înseamnă dezvoltările viitoare de infrastructură, de transport și de facilități, iar zona Paladii pregătește niște astfel de investiții și are deja o parte realizată. Mergem mai departe la videoul cu Adrian Păcroară de la Pro Development despre retail parcuri și Radu Dumbravă ne spune așa: tare omul care a reușit să facă asta în România, totuși mi se pare cam penibil să ridici în slăvi un concept inovator de la noi în condiția în care acesta există de zeci de ani în toate orașele mari din America. Radu, am toată încrederea că înțelegi că nu mă referam la o inovație globală, mă referam la o inovație locală. Modelul de business al lui Adrian Păcuraru este un model nici măcar inovator pentru România, dar este inovator pentru nișa lui. Da? Pe zona de investiții în retail park are un model prin care își atrage investitori de capital în diverse etape, care le ajută să dezvolte mai rapid astfel de produse și este o inovație. Da? Este o inovație la nivel de structură financiară. Este în plus și o inovație la nivel de concept ca localizarea acestor retail parcuri, nu în orașele mari, nu în București, Cluj, Timișoara, Constanța, așa mai departe, ci în orașe mici sau foarte mici. Asta este un lucru care merită să-l apreciezi ca inovație. Mergem mai departe la podcastul cu Adriana Soltanie, cum să supraviețuiești financiar și emoțional în 2024. Flavius Pop ne spune așa: în legătură cu investițiile în imobiliare, cum percepeți diferența între o investiție într-un oraș mare versus un oraș mic? Oraș mic mă refer la populație de 40-50.000 de locuitori, având în vedere prețul de achiziție, evoluția prețului în timp, potențial de venituri din chirie, etc. Mulțumesc. Flaviu, aș separa în primul rând orașele mici la care faci tu referire în două categorii. Odată orașele mici care sunt de sine stătătoare, să spunem că au, cum spui tu, 30-50.000 de locuitori, și odată orașele mici la populații similare, să spunem la nivel de câteva zeci de mii de locuitori, din preajma orașelor mari, care sunt practic, să spunem, partea așa zisei zone metropolitane. De ce le pun separat? Pentru că evoluția lor se comportă diferit, da? Sau se întâmplă diferit. Odată prețul de achiziție clar va fi mai mare în orașele din preajma orașelor mari și evoluția prețului în timp va merge cumva în directă concordanță cu evoluția orașului respectiv. De asemenea și potențial de venituri din chirie, cât timp oamenii își doresc să stea în zona respectivă din preajma respectivului oraș mare. Acum, eu cred că tu ai bătut cu întrebarea ta către orașele mici de sine stătătoare. Și în sensul ăsta, eu m-aș uita așa: potențialul de dezvoltare economică locală, adică, eu știu, diverse proiecte care pot deservi respectiv oraș, astfel încât să dea locuri de muncă, să creeze o viață mai bună, să facă pe oameni să-și dorească să locuiască acolo. Și apoi, mă rog, prin proiecte înțeleg și companii, știu, proiecte de infrastructură logistică, infrastructură industrială, zone de business și așa mai departe, da? Sau zone de evenimente. Și mă uit de asemenea la cum sunt legate respectivele orașe de infrastructura mare. Aici mă refer la infrastructura de transport aviatică, rutieră, autostrăzi, feroviară, stații de tren sau noduri feroviare importante și zona de maritim, fie că este pe mare, fie că este fluvial, deci practic pe apă, da? Dacă ai astfel de noduri de infrastructură mare, șansele ca respectiv oraș în timp să crească mai repede sunt bune. Acum nu zic că neapărat se vor întâmpla aceste lucruri, că am văzut și inclusiv în America orașe care sunt bine deservite de infrastructură, dar care la un moment dat mor. Aici e cumva o chestiune de probabilități. Trebuie să te uiți atunci când alegi să faci investiții într-un oraș mai mic, ca la cât de probabil este ca respectivul oraș să beneficieze de
niște proiecte sau business-uri sau, diverse lucruri care îți dezvoltă economic orașul și regiunea și apoi la cât de bine sunt legate respectivele orașe din infrastructura mare. Ne poți uita la un lucru după aceea, dacă oamenii și-ar dori să locuiască acolo. Dacă și-ar dori să locuiască acolo, de exemplu, dacă au parcuri, dacă au grădinițe, dacă au școli, dacă au facultăți, cu atât mai bine. Aici mai puțin, să spunem. Aceste lucruri, din nou, poate să atragă populație să vrea să locuiască acolo. Dar eu zic că dacă te uiți la primele două, deja este ultra suficient. Tot Flaviu, ești foarte în vogă, foarte în formă astăzi. Tot la același video cu Adriana Soltanie spune așa: cred că o oportunitate pentru România este aderarea Moldovei la Uniunea Europeană. Chiar dacă piața Moldovei nu este una mare, cred că un plan strategic bine pus la punct ar putea avea un mare impact pozitiv asupra economiei noastre, noi oportunități de business, forță de muncă, etc. Sunt de acord. Noi ne uităm foarte mult la zona Moldovei, real și activăm în zona Moldovei, partea românească a Moldovei, în Bacău și în Botoșani și urmează și în Iași, cel mai probabil în primăvară. Și de asemenea suntem cu ochii și pe Republica Moldova. Văd un potențial imens pentru România, dar și pentru Moldova, pentru momentul în care Moldova va intra în Uniunea Europeană. Știu că se fac deja demersuri, cunosc oameni implicați sau care urmează să implice în acest proiect. Și clar pentru România vor fi oportunități de business imense, forță de muncă din România către Moldova și invers, și foarte important, Moldova are o comunitate mare în diaspora care cel mai probabil în timp, cum se întâmplă acum și în România, va începe să se întoarcă acasă. Pe lângă asta, faptul că România nu mai este capătul Europei, ci mai sunt niște țări, niște state după ea în Uniunea Europeană, cum poate va fi și Georgia, va pune România strategic într-o zonă cumva importantă pentru dezvoltarea Europei, așa că se vor pompa bani atât de la UE, cât și companiile vor fi interesate să vină aici pentru potențială extindere mai departe în noile state europene. Așa că da, ai dreptate și această oportunitate se va duce și către zona imobiliară. Cu siguranță nu numai imobiliare de tip rezidențial, ci și clădiri de birouri, industrial, logistic, comercial, hoteluri și mai departe. Tot la Adriana Soltanie în podcast, Geo ne întreabă ce se întâmplă dacă România intră în incapacitate de plată. M-aș uita la un scenariu mai probabil să se întâmple, și anume plecând de la faptul că România are o datorie relativ mică față de multe state din lume și din Europa, șansele să se întâmple așa ceva sunt foarte scăzute și dacă vrei să continui să investești pe termen mediu și lung, eu îți sugerez să-ți faci niște calcule de probabilități în zona cea mai probabil să se întâmple, nu în zona cea mai puțin probabil să se întâmple, și cu atât mai mult una de doomsday, una de cădere completă a României. Mergem la podcastul cu Mihai Cima, a Imobiliarium, despre apartamente la mare cumpărate în extra sezon. Da? Și mă întreabă Dan, de ce nu un apartament la munte? Dacă ai capital limitat, mai bine la munte unde ai 6 luni de sezon. Cred că asta e o chestiune de preferințe personale. Noi am făcut calcule de randamente, atât pe litoralul românesc, cât și în locații montane. Randamentele sunt în mod ironic mai mari la mare. Și eu prefer muntele, da? Deci sunt la sentimentul tău și onest, nu am încă o achiziție făcută la munte, dar am la mare. Da, deci sau sunt în curs la mare. Deci sunt cumva poate un pic biased, plus că în momentul de față lucrăm cu mai mulți clienți în zona litoralului din România, zona Constanței. Așa că spun așa, gândește în primul rând ce e pentru tine potrivit, da? Dacă pui foarte mult aspectul financiar în față, deci vei randamente superioare, atunci la mare șansele să le obții sunt mai mari. Dacă pui în schimb proximitatea și tu locuiești până în Transilvania, atunci poate că mai benefic e pentru tine să iei undeva, Brașov, Sibiu, chiar și zona Clujului, zona Albei, da, sunt mulți munți, e o zonă frumoasă. Și mai departe ia deciziile cum consider. Ambele oricum sunt locații bune, în general atunci când cauți randamente mari care să
combine cumva atât închirierile pe termen scurt, stil Airbnb, Booking și așa mai departe, cât și închirierile pe termen lung, trebuie să ai zone care au acest potențial turistic. Prima zonă cu potențial turistic în România este zona Constanței, zona litoralului românesc, și a doua imediată este Montană, Brașov, Sibiu și așa mai departe. Din podcastul cu Cosmin Savu Cristescu, clientul și prietenul nostru de la Redport Capital, proiectul The Level, avem o întrebare de la un urmăritor. Cum ar fi ca un dezvoltator imobiliar să spună că piața imobiliară e blocată și că vor fi scăderi? Ok. Nu e o întrebare, e așa ușor sarcasm. Normal că nu spune că e inflată cu pompa și că este aproape blocată. O să te contrazic aici. Noi activăm concret piață și proiectele lui Redport Capital, în care Cosmin este acționar, sunt în portofoliu de concept. O echipă din echipa de concept se ocupă de acest proiect și pot spune că de la podcastul cu Cosmin până acum am vândut câteva zeci de unități. Deci din totalul celor 105 unități din The Level, la momentul acesta în care vorbesc, cred că ne apropiem de, dacă nu chiar am depășit, 70 de unități vândute. Da, și proiectul i-a început vânzările la jumătatea lui august, sper să nu greșesc. Așa că datele te contrazic. Nu știu cum te cheamă, că nu ți-ai scris numele aici. Datele te contrazic și eu aș prefera mai degrabă decât să-ți umfli ego-ul, să te uiți în date. Da? Sau să vorbești cu oamenii care au acces la date, cum suntem noi și care facem studii și așa mai departe. Din podcastul cu Cristi Onețiu. Cristi, iată ce spune Ion. Trebuie reluat podcastul, dar de data asta cu pix și caiet ca să procesez toată informația. Frumos podcast. Îți mulțumesc foarte mult, apreciez. Uite-te din nou și dă-l și pe prietenilor tăi. Da? Cristi, cred că este o invitație să facem din nou. Apoi Marian ne spune tot în podcastul cu Cristi, de ce la podcastul cu Ciprian Sipoș sunt dezactivate comentariile. Îmi pare că vreți să vă aliniați cu o anume agendă dăunătoare României. Marian, serios acum. Uită-te la mai multe videouri pe care noi le facem și uite-te un pic așa, printre rânduri și privește modul în care ne poziționăm, oamenii pe care îi aducem în platou, modul în care punem problema. Și dacă tu vezi o agendă pe acolo, frate, nu te mai uita. N-am ce să-ți mai zic, mai mult de atât. Iar cu Ciprian Sipoș, știu la ce te refer, sunt niște erori, noi credem de la YouTube. Nu dezactivăm niciodată comentariile, avem mai multe videouri în care se poate treaba asta, le-am activat la loc după aceea, inclusiv cu Ciprian, sunt active comentariile acum. Mai scriem dacă mai vezi asta, dar oricum, nu fi... nu mai zic nimic, e ok. Ai înțeles ideea. Apoi, în podcastul cu Tudor Cobălaș, prietenul nostru de la Catet din București, Pipera, frumos intitulat Cartierul din București, unde toți vecinii se cunosc între ei. Ne spune Cristian Pop, când lăsați peturi și cartoane în tavanele sau pereții falși, tot pretenții prea mari se cheamă din partea clientului. Și vorbim aici de ansamblu din București, unde prețul mediu este 3.000 de euro plus TVA. Realitatea din piață, indiferent de range-ul de preț, este că dezvoltatorul nu este interesat de experiența cumpărătorului. Cristi, peturi și cartoane în tavanele sau pereții falși. Come on. Dă-ne acele exemple în care se întâmplă concret. Uite, am făcut o poză, am fost acolo și am văzut eu un pet în tavan, în structură. Asta e o nebunie și eu personal n-am auzit de asta, probabil că s-a mai întâmplat. Da, cred că vorbim de acele locații sau acei dezvoltatori total fără experiență, răuvoitori, care mai devreme oricum pică, că nu îi ține piața, oamenii încep să vadă mai devreme. Așa că dacă vrei să ne ajuți cu adevărat, nu arunca cu noroi așa la întâmplare, ci zine, la proiectul ăla din strada aia, da, am fost acolo, pot să prezint poze și iată ce s-a întâmplat. Și acolo se vinde cu X. Dă-mi așa informații și atunci o să le luăm în calcul și discutăm. Altfel doar hate. Și sper că nu ești un hater, că te-am mai văzut pe aici. La podcastul cu Corneliu Toma, de la Libra Internet Bank, cum să iei credit pentru locuință dacă nu stai în România. Așa se numea podcastul și Vasile ne-a spus, problema e că oamenii nu pot investi numai în București, inclus sau Timișoara,
adică orașele în care Libra Bank ar fi finanțat. În restul țării chiriile sunt la jumătate, dar prețul la achiziție nu sunt pe măsura chiriilor care se percep. 2 luni sunt pentru impozit, asigurare și la 2 ani revizie la centrală. Alege alte orașe atunci. N-am ce să-ți răspund. Nu e numai această bancă cea care te finanțează, sunt mai multe. Dacă vrei să te ajutăm în proces, avem aproape 20 de brokeri deja în mai multe orașe din țară, așa că scrie-ne, da? Pe theconcept.ro, efectiv intră și e chiar în spate landing page-ul nostru, pagina de bază, pagina de acasă, homepage, și lasă-ne un mesaj în formularul de contact. Vreau să mă ajutați cu finanțare și o să te ia o să ocupe de tine un coleg de nostru care se ocupă de finanțări, da? Nu știu dacă mai are cazul să-ți răspund la întrebarea asta cu 2 luni pentru impozit, asigurare și la 2 ani revizie la centrală. Nu sunt 2 luni pentru impozit, da? Iar tu spui că ele sunt la jumate, dar prețul la achiziție nu se pe măsura kilor care se percepe. Trebuie să-mi dai exemplu din nou și în funcție de asta facem niște calcule și vedem unde se potrivește mai bine și trebuie să te uiți și la perspectivele de creștere pe termen lung, nu numai la ce se întâmplă acum. Că dacă un oraș care poate acum este subevaluat, poate e bine să cumpere acum și să aștept să crească în timp pentru că ai și câștig de capital. La podcastul cu Alina Silaghi de la Oradea. Am avut un podcast pe nume Devine Oradea următorul München. Știu că am fost îndrăzneț, dar urmăriți Oradea. Noi lucrăm în acest oraș, avem cred că peste 1000 de apartamente în stoc, sper să nu greșesc, sau urmează să avem. Și vedem cum se mișcă, așa că avem informații la firul ierbii. Darius, 2 comentarii la Darius. Ești foarte prezent, Darius, și îți mulțumesc. Pomenea doamna Silaghi de transportul local, deocamdată scârție rău. Tramvaile sunt lente, iar autobuzele rare, unele circulă cu frecvență de 1-2 curse pe oră la ore de vârf. Ok. Sper să se schimbe o dată treaba asta, pentru că altfel putem face pasaje și parcări, că tot va fi aglomerație și poluare. Darius, sunt de acord cu tine, nu te contrazic. Am vorbit cu Alina treaba asta, legat de transportul în comun. Au proiecte la care lucrează. Sunt probabil administrația din România cea mai pregătită să aducă cât mai multe fonduri europene și să le pună în aplicare, să le execute, să le implementeze efectiv sau să implementeze proiectele în baza cărora au luat fondurile. Și te asigur că se gândesc la asta și Alina știe, pentru că și domnul Bolojan și domnul Birta cunosc acest lucru, un oraș nu se face cu pasaje și cu parcări, ci se face cu zone pietonale cât mai multe, cu transport în comun și cu o congruență între zonele urbanizate și zonele urbanizate pentru locuire și zonele urbanizate pentru business și apoi zonele verzi și zonele de facilități. Ok? Cunosc acești oameni foarte bine lucrul ăsta și pot să te asigur că cel mai probabil într-un orizont rezonabil la nivel de, vorbim doar de niște ani maxim, o să vezi niște schimbări și pe zona asta. Încă un feedback de la tine. Recensământul în 2022 arată populație în scădere în Oradea. 180.000 versus 197, deci în 2022 versus 2011. În același timp, Oradea se dezvoltă și se construiesc foarte multe locuințe noi. Ce îmi scapă? Avem o populație nerezidentă atât de importantă. Ok. Văd aici un feedback al lui George Popovici. George, mă bucur să te revăd. Care îl contrazice pe Darius spunând că sunt mulți oameni care s-au mutat în suburbii. Se întâmplă treaba asta. De exemplu, la Cluj avem cazul orașului Florești sau în București avem cazul Pipera, voluntari. Și, într-adevăr, poate fi un exod și de acolo. Dar chiar și așa, să știi ca idee, chiar dacă în unele orașe populația a scăzut, totuși vorbim de o Românie în care gradul de supraaglomerare în locuințe după standardele europene este cel mai mare din Europa. Adică avem aveam acum câțiva ani, aproape jumătate dintre locuințe după standardul european fiind cotat drept aglomerate. Ok? Sunt niște standarde, de genul dacă ai un copil, trebuie să iei cameră pentru el. Dacă ai 2 copii până la 8 ani care sunt de același sex, poți sta amândoi într-o cameră. Dacă sunt din sex diferit, trebuie să ajungă să stea diferit, să stea în 2 camere separate. Și așa mai departe.
plus că trebuie o zonă de dormit, zonă de trăit și așa mai departe. Da? Și după aceste standarde, România era și este aglomerată. De ce? Pentru că, în primul rând, copiii prelungesc timpul în care stau cu părinții. Și chiar dacă tu ai o populație ușor în scădere, da? Deși probabil bună parte s-au mutat în suburbii, în fapt, ție chiar dacă îți rămâne aceeași populație, o pui în mai multe proprietăți și tot ai nevoie de piață imobiliară, de noi dezvoltări ca să poți să acomodezi pe acești oameni, pentru că vor o viață mai bună, ajung să câștige mai bine și în final orice om care câștigă mai bine își dorește o viață mai bună. Fie că cumpără pentru el lucruri, fie că investește, fie că, face alte lucruri. Da? Sper că ți-am răspuns. De la corporatist la independent financiar în 6 luni, podcastul cu Bogdan Dinu de la Căruța cu Bani. Un urmăritor ne-a spus că bună Bogdan, poți să ne aduci câteva argumente în sprijinul afirmației că este mai avantajos să achiziționezi un apartament cu credit ipotecar decât cu banii jos? O să răspund eu, Bogdan nu are și să răspundă. Este mai avantajos să cumperi cu credit ipotecar decât cu banii jos, pentru că pe termen mediu și lung rata de creștere a capitalului investit, adică practic în mare să zic a valorii proprietății în raport cu capitalul investit pe care tu l-ai pus dacă l-ai luat cu credit, este mai mare decât rata dobânzii. Reiau. Să spunem că ai un apartament de 100.000 de euro. Da? Dacă el a crescut cu 5% în primul an și tu ai pus 20%, că a crescut cu 10%, să spunem, și tu ai pus 20% capital și restul a fost credit, tu acești 10% pe care îi câștigi pe an, trebuie să ai 10%, la total preț, trebuie să fie mai mult decât dobânda pe care o plătești la cei 80.000 de euro credit. Și în cazul ăsta, tu ai făcut o afacere bună. Corect? Pe lângă asta, tu mai ai și chiria de care să ții cont. Că dacă îți închiriezi apartamentul și chiar dacă îl folosești pentru tine personal și acolo trebuie să calculezi un cost de chirie dacă vrei să o calculezi investițional, în cazul respectiv, dacă le aduni împreună, exact cum spunea Bogdan că este mai avantajos să achiziționezi un apartament cu credit decât cu banii cash, se dovedește încă o dată real, pentru că dacă ai cumpărat corect într-o locație care e cerută și oamenii vor să locuiască acolo, șansele să poți să scoți un randament mai mare din chirie, deci combinat din chirie plus creșterea proprietății în raport cu dobânda la credit, sunt foarte, foarte mari. Pe termen lung, poate în anumiți ani nu sunt, dar pe termen lung de regulă sunt șansele sunt foarte mari. Tot la acest podcast de la Vasile Ștefan, te-am mai văzut mai devreme. Ok. Este o hoție TVA-ul la a doua proprietate. Vasile, dacă mergi cu conceptul, cu percepția asta asupra lumii că taxele sunt o hoție, n-ai cum să dezvolți o lume, te duci în anarhism și nu cred că e cazul să te gândești la asta. Eu pledez pentru taxe, pentru a plăti taxe, nu neapărat taxe enorme, dar oricum România, după standardele europene, nu are taxe mari. Este chiar, după cum mulți zic, un paradis fiscal. Încă, chiar și cu creșterile de taxe. Așa că mai studiază și mai gândește. În podcastul cu Valentin Nedelcu, cum să câștigi mai mult? Avem așa de la Cornelia Radu, dacă se dezvoltă trendul Build to Rent, care clar va fi o competiție pentru investitorii mici care au 1-2 apartamente de închiriat, de ce ar mai investi cineva acum în imobiliare? Păi hai să-ți răspund la întrebarea asta, pentru că dacă se dezvoltă trendul Build to Rent, înseamnă că practic scoți din stocul disponibil o parte din portofoliu care se construiește și pe care ar putea accesa oameni care ar vrea să se mute în el. Ok? Și atunci, odată, fie creezi potențial să se dezvolte altele, da? Fie creezi potențial pentru acești oameni care nu mai prind, că nu mai au același stoc din care să se alimenteze, în care să se ducă, practic îi transform în chiriași. Adică ei ajung să fie potențial chiriași în acest build to rent, atât celor care investesc la nivel mare, cât și ție ca investitor mic. Cheia nu este în cine are proiecte mai mari, ci este în grau de ocupare al stocului total de unități disponibile pe o locație într-o anumită perioadă de timp. Da?
De ce spun asta? În România e mai greu să calculezi pentru că nu există date oficiale, dar poți să faci o estimare. La ce mă refer mai concret? Ciclicitatea în piața imobiliară e dată în primul rând de cum se prezintă stocul, deci efectiv fondul de locuințe, da? În raport cu câte locuințe sunt necesare. Și dacă raportat la o medie de ocupare, nu știu, zic și eu, acum 80%, da? Sau 90%, care trebuie să fie într-un oraș sănătos, dacă tu ai urcat peste acest 90%, nu faci decât să favorizezi dezvoltarea de noi imobile. Numai că dezvoltarea de noi imobile durează niște ani. Și pentru că, în general, profiturile imobiliare sunt sănătoase, sunt bune, atrage mulți investitori, se încep multe proiecte și din grad de ocupare mare pe care l-aveai, peste 90% care l-am pus ca standard, la un moment dat începe ușor să scad din nou pentru că fiind mai multe unități disponibile la un moment dat când ele se finalizează, raportat la o cerere care între timp poate că datorită faptului că prețurile au crescut s-a mai stins, atunci începe să-ți scadă gradul de ocupare și iată cum prețul începe să o ia în jos. Și tot așa la infinit. Cam așa funcționează. Principalii factori fiind, unul, faptul că se construiește mai greu, adică îți trebuie cam 3 ani pe medie ca să duci la capăt o construcție, da? Sau 2 ani jumate, 3, versus dacă ai, de exemplu, o lipsă în piața de snacks-uri, da? Că dau tot timpul exemplul ăsta cu snacks-urile. Dacă ai, să spunem, 1 milion de snacks-uri care sunt cerute și nu sunt pe piață și prețul snacks-urilor crește, tu poți să produci acele 1 milion de snacks-uri peste noapte. Și automat, imediat echilibrezi piața. Imobiliarul nu e așa. Dacă tu ai nevoie de 1 milion de case astăzi, îți trebuie nu 3 ani, că nu poți să dai 1 milion de unități la autorizare imediat, îți trebuie mai mulți ani și practic tu niciodată nu acoperi respectivul necesar sau tot timpul prețul crește pe termen scurt sau niște ani până când încep să construiască, după aia din nou începe să scadă și tot așa la infinit. Numai că pe termen mediu și lung s-a dovedit istoric în toate țările capitaliste că locațiile bune sau locațiilor bune le crește valoarea în timp. Tot în acest podcast cu Valentin avem de la George Ispas următorul comentariu. Cât e adevăr și cât e mit faptul că blocurile noi au risc seismic mare? Nu spun eu asta, dar aud ideea asta la multă lume. Pot să spun sigur că reglementările în construcții în România sunt printre cele mai înalte din Uniunea Europeană în materie de structuri de rezistență. La capitolul execuție, cu siguranță mai avem lucruri de învățat. Am avut această dezbatere cu prietenul meu, Maru Șoflete, cât de bine să construiești în raport cu cum este reglementat. Totuși, la capitolul structuri de rezistență, din experiența mea cu dezvoltatori imobiliari sau dezvoltări imobiliare, nu am văzut să se facă rabat la calitate. Poate poți să găsești la instalații, poate poți să găsești și chiar și acolo la instalație, puțin probabil, dar poți să găsești poate la finisaje, la pereți și mai departe o investiție mai mică sau alegerea unui material poate mai slab calitativ sau poate neatenție la execuție, dar la structură de rezistență foarte rar am văzut. Dar, nu. Dacă tu găsești ceva, te rog să-mi spui. Podcastul cu arhitectul Radu Negoiță. Sunt curios și mai face Radu, saltăm cu această ocazie. Daniel Dascu ne spune: m-ar bucura un podcast în care să se discute despre costul construcției și prețul din piață. Ar fi interesant să aflăm cât profit face un dezvoltator, un agent imobiliar, arhitectul și structurist, să vedem cum le corelăm cu responsabilitatea aferentă. Ok. Daniel, pot să spun pe prima parte, da? Cât face un dezvoltator, că în momentul în care noi propunem cu departamentul nostru de investment diverse proiecte, diverse active, le propunem în funcție de niște indicatori de profit, în baza cărora ei aleg să investească sau nu. Da? Deci, practic, vor cumpăra un teren și vor investi în respectivul proiect dacă le iese un anumit profit ca să înceapă. Chiar dacă profitul cerut de regulă este undeva la 30% ca minim, am avut și sub 30 care au fost acceptate, dar 30 este ca minim, media e pe la 33-35. Tu trebuie să te uiți că acest profit se face în 3 ani. Da? Și se face cu mult capital. Adică trebuie să cumperi teren, trebuie să blochezi niște bani în startul construcției până începi să te finanțezi de la bănci, de la clienți și mai departe. Așa că 30% poate să fie mare sau poate să fie mic, depinde cum privești. Din perspectiva noastră este sănătos,
pentru că mai folosești și finanțare bancară, îți mai urci un pic cifrele și după aia dacă le pui cu dobândă compusă, deci cu dobândă an la an, o să-ți dea pe medie cam între 12 și 17% pe an. Deci dacă vrei să faci un calcul în raport cu un alt tip de investiție, cam pe aici sunt cifrele. Da, desigur, poți să faci tu singur calcule. Dacă vrei, noi avem materiale pe zona asta. Avem și un curs cu Bogdan Dinu în care am vorbit pe subiectul ăsta. Îl găsiți pe Căruța cu bani sau îl găsiți și pe viitorul site danieltudor.ro. Încep dezvoltatorii să închirieze. Era o întrebare în podcastul cu Lucian Azoiție de la Forti Management. Avem aici mai multe comentarii interesante. Cred că de la Claudiu sau Claudia. Spune așa: reclamă la vânzare de apartamente, toți analiștii din România și de pe tot globul spun că urmează scăderea prețurilor la imobiliare și recesiune cum nu a mai fost de 10 de ani. Numai voi prognozați că vor crește. De ce au ales colegii mei să punem acest comentariu aici? Pentru că videoul cu Lucian Aziț a fost filmat acum 10 luni, deci practic în februarie. Și atunci tu spuneai că o să fie o recesiune că nu a mai fost de 10 de ani. Claudiu sau Claudia, uite că nu e. Deci ar trebui să-ți revizuiești perspectiva. Prețurile între timp au crescut ușor. Desigur, sunt zone anume care cererea a scăzut pentru că n-am mai avut la fel de mult acces la creditare și acolo avem, să zicem, o stagnare sau o scădere, dar pe medie a crescut. Așa că se pare că piața imobiliară este rezilientă și asta în contextul în care economia e tulbure, dobânzile sunt sus și avem și această încredere sau, lipsă de încredere semi-generală dată de războiul din Ucraina care continuă. Cristian Preda. Este o predicție pe care o voi ține minte. 2,5x în 5 ani, dacă am înțeles bine, va fi un vis devenit realitate. Investesc de obicei pe termen lung și îmi place să rezist în perioade de tulburi. Sper și mă voi mulțumi în 5 ani și cu 1,75x față de 2022. Argumente pertinente sunt: ar fi frumos de făcut o revenire peste 5 ani la acest video. Vorba lui Gabi, super rating vei face. Am înțeles acum. Da. Mersi, Cristi. Îmi păstrez predicția, da, pentru că iată că anul ăsta cumva trecem cu bine. A fost o piață ok, n-a fost o piață robustă, dar n-a fost o piață înfierbântată, dar a fost o piață ok. Ai putut să vinzi pe locațiile bune și noi am crescut bine anul acesta ca companie de concept și am intrat și într-un nou proiect, poate ți-auzi de Hubix, sunt membru în board și acolo chiar am finanțat de curând o investiție care s-a dovedit a fi, în mod surprinzător, foarte rapid revândută, da, un pachet de apartamente într-un proiect la Constanța. Așa că îmi păstrez cifrele, eu văd potențial pentru România, poate nu în 5 ani, dar în 7 cu totul, deci poate până pe la finalul acestui deceniu să mergem cam 2,5x față de momentul actual, da? Sau momentul, de la începutul acestui an. Bun, sărim peste al treilea comentariu pus aici pe listă, mergem către comentariile la videoul cu Iancu Guda. Cum să faci bani mai mulți și să muncești mai puțin. Cu această ocazie salutăm și pe prietenul nostru Iancu Guda și felicităm pe o activitate. By the way, e foarte important ce face Iancu pe platforma Digi, unde are această emisiune, Banii în Mișcare, ajută cu stoicism, cu multă persistență la dezvoltarea educației financiare în România și asta este un mare lucru, ceva ce avem nevoie cu toți în România. Ok, aici avem două comentarii. Avem așa: în toate investițiile imobiliare sau mobiliare, deci ambele, deci și imobiliare și mobiliare, s-a omis să se discute despre taxe. Exemplu, dividende, chirii, dacă se depășesc de 6 ori salariul minim, apare a doua taxă și anume CSS, care este enormă. Ok, bun. Deci, ca să înțeleg mai bine, tu spui că taxele sunt foarte mari și că de fapt nu e așa de bine să investești. Cam asta înțeleg eu. Și atunci ce faci? Poți să stai cu banii. Și asta o variantă. Tot un fel de investiție, numai că investiție cu randament negativ raportat cu inflație. La dividende față de media europeană, din ce știu eu, stăm cel mai bine ca taxări.
Iar la venituri în general generate avem și acest CASS anual care e de 6 ori salariul minim, s-a mai schimbat acum, sunt și ești de 12 ori. E calculat oricum la salariu minim, deci nu e calculat la venitul tău total, așa că nu e atât de mare pe cât crezi. Eu îți recomand să faci mai mulți bani, da? Și îți recomand, cum spunea un prietenul meu, Ionuț, din partea mea îți doresc să plătești mai multe taxe. Pentru că dacă plătești mai multe taxe, înseamnă că faci foarte mulți bani. Așa că, uite aici o urare faină de Moș Nicolae. Domnule Tudor, Tiberiu ne întreabă, proprietățile imobiliare noi în București în timp inevitabil își cresc valoarea? Mulțumesc. Tibi, dacă nu se întâmplă un șoc global sau un șoc regional puternic de genul război sau calamitate naturală sau așa mai departe care să destabilizeze total zona, da? București are un viitor foarte bun. Da? Întrebare doar pentru București răspund. București este un oraș care atrage populație, care se înfrumusețează, fiecare an ce trece, cu fiecare lună ce trece, devine mai curat, se dezvoltă străzi, se dezvoltă proiecte, se dezvoltă noi facilități, face metrou către Otopeni, tocmai a fost, tocmai, în ultimii ani a fost finalizat și până în drumul Taberei, o să avem în scurt timp centură în regim de autostradele, se dezvoltă și asta, zona de business dezvoltă foarte mult, zona de business, da? Așa că urmărește Bucureștiul atent și cel mai probabil pe termen mediu și lung București este o investiție extraordinară, da? Din punct de vedere imobiliar. Și cred că e momentul să fac ce curaj să mă opresc și e bine chiar cu acest mesaj. București este o locație excelentă pentru investiție. Noi la The Concept avem multe proiecte în București. Vă invit pe theconcept.ro să vedeți care sunt proiectele noastre din București, dar avem și în alte orașe, așa că puteți să vă uitați la Bacău, la Botoșani, la Oradea, la Constanța, la Sinaia, în alte stațiuni. Urmează și Cluj, Brașov, așa că Iași, da? Așa că stați pe aproape sau urmăriți-ne sau abonați-vă pe site-ul nostru la update-uri ca să primiți constant oportunitățile pe care noi le avem. Revin cu mesajul pe care l-am avut la începutul acestui video și anume că 74% dintre voi care ne vizionați frecvent nu vă abonați la canalul nostru, așa că dacă v-a plăcut acest video sau dacă v-au plăcut alte videouri, faceți acum un serviciu pentru mine, vă rog, și dați click pe butonul de subscribe, rămâneți cu noi și ajutați-ne să creștem, pentru că vă garantez, nici nu vă puteți imagina, cu cât acest canal are mai mulți urmăritori, cu atât el devine mai mare și invitații pe care eu o aduc aici, în acest platou și în viitorul în care ne vom muta în curând, vor fi mai mari și subiectele mai interesante pentru voi și sunt oferite în mod gratuit. Cred că asta spune foarte mult despre ceea ce ne facem aici. Vă mulțumesc, ne vedem joia viitoare cu un invitat fain la podcastul nostru. Toate bune!